pentru a face cel mai delicios tofu din lume. Un bărbat și-a ucis brutal soția. Apoi a pus-o într-un rezervor de aroma unică. Acum a comandat din nou. Chiar în timp ce mâncau și savurau aroma, prietenul și-a dat brusc seama că ceva nu era în regulă, din cauza broșurii de pe masă. Era vorba despre rețeta secretă de fermentare a frumoasei patroane. Dar ei mâncaseră aici de ceva vreme și nici măcar nu o văzuseră pe patroană. Patroana i-a privit pe cei doi. Era foarte curioasă de acest cuplu atât de îndrăgostit. Deodată, patroana și-a amintit de trecut. Acele zile fericite nu se mai puteau întoarce. Patroana, care își ducea viața mai departe, a intrat în bucătărie. A deschis cu grijă capacul. Văzând-o pe femeie atât de calmă, patroana s-a așezat încet și s-a cufundat din nou în amintirile frumoase.